Salutare! Astăzi în complexul APACA, așa cum voi, cei din București, știți de APACA, dar de unde vine acest nume de APACA? APACA a fost construit pentru confecționarea armamentului, adică mai exact al îmbrăcăminții. Și înseamnă atelierele de producție ale armatei de confecții și ambalaje, APACA. Sigur, astea au fost în vremea comunismului și era industrie puternică. Acum s-a mai scris puțin atelierele astea și avem acolo service auto, în partea cealaltă avem și magazine, dar APACA a fost un combinat, un spațiu de producție al armatei. Atelierele de producție ale armatei de confecții și ambalaje, APACA. În sectorul 6, București, asta înseamnă APACA. Dacă vreți mai dai în cotură, APACA. Vă mulțumesc, ne auzim!